foarte, foarte greu de îndeplinit. Acum, ca să mergem spre roade și să ne apropiem de final, dacă ar fi să fie în puterile omenești, nici credința, nici această despătimire și lucrarea celor ale credinței și nici iubirea pentru Dumnezeu și pentru semeni n-ar fi posibile. Noi, în puterile noastre omenești, nu putem realiza așa ceva. Poate că pe alocuri, printr-o strădanie extraordinară, reușim să iubim pe apropiații noștri sau să facem câte ceva din cele pe care ne le cere viața credinței. Dar în ansamblul lor, aceste lucruri depășesc cu mult puterea omului. Și asta noi știm din experiența Sfinților Părinți și din cuvintele Mântuitorului, care a spus, fără de mine nu veți putea face nimic. Dacă este cineva care reușește să progreseze în credință, crezând tot mai mult cele care sunt mai presus de înțelegere, dacă este cineva care progresează în despătimire, în golirea de sine și în umplerea lui de Dumnezeu, și dacă este cineva care progresează în această dragoste pentru ceilalți, care nu urmărește niciun beneficiu și niciun sentiment de dreptate, atunci aceste progrese se pot realiza numai cu ajutorul lui Dumnezeu. În momentul în care Dumnezeu însuși ne ajută prin lucrarea Lui tainică, începem să progresăm cu adevărat și progresul nostru nu poate fi pus în seama noastră. Este un mod tainic al lui Dumnezeu de a lucra. De unde știm asta? Păi dacă tot ne-am ocupat de Sfântul Apostol Toma, el nu a crezut atunci când trebuia să-L vadă pe Mântuitorul, să creadă că El a înviat, deși 10 apostoli au spus lucrul acesta. Asta este existența bizuită pe simțuri, pe dovezi vizibile, pe demonstrații științifice. Atâta putem crede. Când vine cineva să ne ceară un imposibil să fie crezut, nici 10, nici 100, nici 1000 de oameni care au văzut asta nu ne pot încovoia ca noi să ajungem să credem. Noi avem nevoie de niște lucruri concrete. Aici e miopia științei, miopia raționamentului filozofic. E o anumită miopie în sensul că nu reușesc să văd decât la o distanță foarte mică. Și lucrurile pe care le văd sunt sigure. Dacă îmi cer mai mult, nu pot. Și nici dovezile altora nu mă ajută. În momentul în care Duhul Sfânt se pogoară peste apostoli, modul în care ei se raportează la datele credinței s-a schimbat complet. Altcineva din noi înșine ne ajută să facem lucrurile acestea. Altcineva ne trece de pe malul a ceea ce este vizibil, pe malul a ceea ce este inteligibil și invizibil. De la ceea ce este ușor de dovedit la ceea ce este imposibil de dovedit. Altcineva ne trece de pe malul acesta al vieții autonome la o viață în slujba lui Dumnezeu, care e plină de bucurii, care sunt mai statornici decât bucuriile celui pentru care viața este în propriile lui mâini. Și deși monahul se nevoiește și mănâncă o dată pe zi și priveghează și are o viață aspră și nu vorbește nimic și face în continuă ascultare, are o stare de bucurie extraordinară. Cum poate cineva să facă așa ceva? Cum poate cineva să lase toate dulcețele acestei lumi și să plece la mănăstire? A înnebunit? Când televizoarele sunt din ce în ce mai mari și imaginea de 4K și de 8K și cinematografele au surround system și au filme în 3D și piețele sunt pline de bunătăți și libertatea de călătorie îți dă posibilitatea să mergi să faci oriunde concediu. Cum să pleci la mănăstire? N-are nicio logică asta, dar Harul lui Dumnezeu face ca omul să trăiască bucuria într-un cu totul alt registru. Simțurile lui, mintea lui, emoțiile lui sunt hrănite de o frumusețe pe care noi nu o pricepem. Noi nu înțelegem absolut deloc această frumusețe. E ca și cum cineva ar fi ascultat heavy metal toată viața și după ce a ascultat heavy metal și s-a obișnuit urechea lui cu acel zgomot foarte puternic, uneori infernal, cineva îi pune Sonata Lunii. El n-are cum să sesizeze frumusețea lui Beethoven, că n-are urechea pregătită, el nu este instruit artistic să priceapă despre ce e vorba. Când cineva trăiește cele ale credinței sub această lucrare tainică a lui Dumnezeu, viața lui este răsturnată cu totul. Pentru că cu cât se nevoiește mai mult, cu atât e bucuria mai mare. Pentru noi bucuria mare ar fi tot mai multe zile de concediu în care să facem noi ce vrem.
acela are o bucurie din a se tăia tot mai tare împrejur și de a-și pune viața sub ascultare. E exact invers. Cum se poate înțelege lucrul acesta? Nu se poate înțelege, pentru că nu e ceva omenesc. E ceva divin. Dumnezeu lucrează acolo. Și harul lui Dumnezeu îi schimbă pe apostoli și se vede lucrul acesta. Dacă vom citi Scriptura, vom vedea că harul lui Dumnezeu l-a schimbat radical pe Sfântul Apostol Pavel, care a devenit din dușmanul creștinilor, cel mai mare propovăditor al creștinismului. Harul lui Dumnezeu schimbă lucrurile, înnoiește viața. Și El face posibile darurile credinței. Și care ar fi darurile credinței? Păi, în primul rând, darurile credinței sunt acelea care îmi dau putere să folosesc toate lucrurile din lumea aceasta fără să fiu robit de niciuna dintre ele. Dacă nu sunt cu Dumnezeu împreună, tot ce fac în lumea aceasta este susceptibil de a deveni idol. Pot parca în lumea sensibilă. Îmi plac mașinile, îmi plac obiectele, îmi plac experiențele fiziologice tari, sporturile extreme, îmi place fotbalul, îmi place. Când îmi place ceva din lumea aceasta și n-am un reper de viață spirituală foarte puternic, care să fie o frumusețe mai presus de lumea aceasta, risc să rămân înnămolit în asta, din lumea aceasta. Ca să pot să fiu peste aceste experiențe și să le administrez rațional, trebuie să am o sursă de bucurie care este mai presus de lumea aceasta și prin care, agățându-mă, sau de care agățându-mă, să mă pot detașa suficient de mult ca nimeni din lucrurile lumea acestea să nu mă subjuge. Dacă cineva are o casă frumoasă, o soție frumoasă, copii credincioși, oriunde ar pleca în lume și ar vedea o altă casă interesantă, o altă persoană atrăgătoare sau alți copii frumoși, e întărit în viața lui și se întoarce acasă. Pentru că ce a lăsat acasă e de neînlocuit. Când cineva are o credință în Dumnezeu și știe și a experimentat și a văzut și s-a încredințat de frumusețea celor dumnezeiești, nu mai cade pradă lucrurilor din lumea aceasta. Dar le poate folosi pe toate. Vedeți? Spectacolul vieții creștine nu este că un creștin se bucură respingând toate lucrurile din lumea aceasta. Dimpotrivă, creștinul se ajunge să se bucure de toate din lumea aceasta, dar nimic din lumea aceasta nu îi umbrește dragostea extraordinară pentru Dumnezeu. Și vedeți cum se întâmplă în experiența credinței? Am o povară, trebuie să lepăd toată lumea aceasta. Să mă îndepărtez de ea. Și e foarte împovărător asta, pentru că lumea merge în direcția opusă. Primesc sugestii să mă întorc din drum și să mă duc să îmbrăcisez lumea, care e tot mai atrăgătoare. Dar eu vreau să mă duc să îmbrățișez pe Dumnezeu. Și gestul meu de a întoarce spatele ofertelor lumii pare nebunesc. Astăzi, când ofertele lumii sunt tot mai atrăgătoare, eu întorc spatele și mă duc spre Dumnezeu. Dar partea frumoasă este că ajungând la Dumnezeu, Dumnezeu îmi spune, întoarce-te spre lume, păstrează-mă pe mine ca ținta vieții și bucură-te de toate cele din lume cu măsura cumpătării. Poți să le folosești pe toate, dar să nu fii robit de nimic. Textul acesta este foarte frecvent la Sfinții Părinți. Modul acesta de a utiliza lumea ca rod al credinței. Să utilizăm lumea și toate resursele ei și știința ei și artele ei și bogățiile ei, fără să fim subjugați de vreuna dintre ele. Că nu-i stă omului bine să fie rob al creaturii. Nu-i stă bine omului să ajungă instrumentul instrumentelor sale. Am un telefon și am ajuns eu anexă la telefon. Mi-am luat telefonul să mă ajut de el și am ajuns eu să-mi subjug viața acestui telefon. Mi-am luat calculatorul să mă ajute și între timp calculatorul a pus stăpânire pe viața mea. Nu îi stă bine omului să fie rob la ceea ce e rânduit să îi slujească. Uitați ce spune Petru Damaschinul în Filocalia 5. Niciun lucru care se face după Dumnezeu cu smerenie nu este rău. Fiindcă nu mâncărurile sunt rele, ci lăcomia pântecelui este rea. Nu banii sunt răi, ci împătimirea. Nu grăirea este rea, ci grăirea în deșert.
Nu cele dulci ale lumii sunt rele, ci neînfrânarea. Nu dragostea către ai tăi este rea, ci lenevirea de la cele bine plăcute lui Dumnezeu care se naște de aici, din dragostea către ai tăi. Nu hainele trebuitoare pentru acoperire și ferire de fric sau de arșiță sunt rele, ci cele de prisos și de mult preț. Nu casele sunt rele pentru a te apăra cu ai tăi de fiare și de oameni răi, ci cele cu 2 și cu 3 caturi, mari și mult costisitoare. Nu avea un lucru este rău, ci a nu-l avea spre trebuință neapărată. Nu avea cei ce trăiesc în sărăcie cărți este rău, ci a nu le avea spre citirea cea după Dumnezeu. Nu avea prieteni este rău, ci a avea pe cei ce nu sunt spre folosul sufletului. Nu femeia este rău, ci curvia. Nu bogăția este rea, ci iubirea de arginți. Nu vinul este rău, ci beția. Nu mânia firească, dată spre osândirea păcatului, ci întrebuințarea ei împotriva semenilor noștri. Nu a stăpâni este rău, ci a fi iubitor de stăpânire. Nu slava este rea, ci iubirea de slavă și slava deșartă, care e mai rea decât acesta. N-a lăsat nimic în afară. Știți că putea să spună, știți, nu cele materiale sunt rele, ci întrebuințarea lor. Și gata. Dar ar fi rămas multe foarte în ceață. Oare slava e bună? Păi a zis că e bună. Iubirea de slavă era. Dar puterea de a stăpâni e bună? Păi și asta e bună. A iubi stăpânirea nu e bună. Și cele dulci ale lumii? Și acelea sunt bune. Dacă sunt luate cu cumpătare. N-a lăsat nimic în afară. Știți, Petru Damaschinu e monah? Ce te-ai băgat aici, părinte? Asta cu bani și cu asta cu voi aveți votul sărăciei. Scrie acolo pentru frați ce te bagi în asta. Nu, a scris despre toate. Toate sunt bune, dacă sunt cu folos. Și făcute pentru Domnul și puse în slujba virtuților. Deci creștinismul este împovărător când ne cere să le lepădăm pe toate, ca să-L descoperim pe Dumnezeu, că dacă stăm cu lucrurile în mână, nu putem îmbrățișa oameni. Dacă stăm cu obiectele în mintea noastră, nu ne putem uimi de cuvintele lui Dumnezeu. Dacă țintele noastre sunt legate de cele trecătoare, nu putem ajunge să admirăm ceva care este mai presus de lumea sensibilă. Dar după ce le-am lepădat și descoperim pe Dumnezeu, până ajungem înțelegând viața credinței, să ne dăm seama că ne putem bucura de toate, dar să nu fim robiți de nimic. Și în felul acesta câștigăm rodul credinței. Că acesta este un rod al credinței, că nu pierdem lumea, ci câștigăm corecta întrebuințarea ei. Neavând credință, câștigăm lumea, dar pierdem libertatea, pentru că suntem robii ei. Asta ar fi un rod foarte important. Al doilea, care este foarte important, este că în credință noi ajungem să cultivăm virtuțile. Vedeți? Credința nu ne învață să ne limităm la mărturisirea de credință. Când începem să iubim credința, însăși credința pe care o iubim ne spune să nu iubim pe ea ca învățătură, ci să iubim faptele ei. Credința pe care o iubesc mă învață să descoper că credința e mai mult decât afirmație, e viață. Și eu încep prin a crede ceva și ajung să descoper de fapt că acel lucru care este crezut, în acel lucru pe care eu îl cred, descoper indicații care îmi spun nu te opri la învățătură, ci mergi și trăiește. Să nu cumva să confunzi credința cu simpla dreaptă mărturisire a ei. Așa ne spune Isaac Sil, în Filocalia 10. Are un loc care este foarte potrivit astăzi, apropo de modul în care înțelegem credința într-o societate foarte intens legată de ce știi. Știți, mergem la școală, se verifică ce știi, dăm examene, verificăm ce știm. În general știm. Și dacă știm, știm. Da, dar asta e prea puțin. Trebuie să fii. Acum, cât din viața ta e în acord cu ce știi? Pentru că abia atunci știi. Când trăiești în acord, dacă viața mea nu este în acord cu ce știu, eu nu prea știu. Că știința vine din experierea în lucrurile respective, nu din reproducerea unui text.
Ori credința înseamnă viață. Nu înseamnă să spun ce cred. Noi spunem multe în biserică. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl, care a făcut cerul și pământul. Chiar cred asta? Ia să văd eu cam cât de des mă gândesc la asta, că e ceva ieșit din comun. Sau aștept învierea morților și viața veacului ceva să fie. Asta spunem în biserică în fiecare duminică. Cercetați-vă în timpul zilei, marți, miercuri, joi, să vedeți cât așteptați viața celor, învierea morților. Cât o așteptăm cu adevărat. Noi spunem că așteptăm. Noi spunem multe, dar trăim foarte puțin. Și viața credinței, de fapt, în credința autentică, care mi se cere să fie crezută, îmi spune că viața e credință, de fapt. Și uitați ce spune Sfântul Isaac Sirul în cuvântul 33. Siguranța credinței în Dumnezeu nu o dă neștirbirea mărturisirii. Încă o dată. Siguranța credinței în Dumnezeu nu o dă neștirbirea mărturisirii. Deși, spune Isaac Sirul, ea este Maica credinței. Adică, neștirbirea mărturisirii, adică a ști adevărul corect, de plin, în conformitate cu adevărul de credință al sinoadelor, a ști acest lucru, este Maica credinței. Dar siguranța credinței în Dumnezeu nu o dă neștirbirea mărturisirii, ci sufletul ce cunoaște adevărul lui Dumnezeu din puterea viețuirii. Odată ce afli în Sfintele Scripturi credința unită cu virtutea, vedeți că nu spune odată ce afli în Sfintele Scripturi credința. Gata, e rezolvat. Nu. Odată ce afli în Sfintele Scripturi credința unită cu virtutea, să nu legi cunoașterea credinței, rămânând la simpla mărturisire dreapta ei. Adică în momentul în care am descoperit că credința înseamnă și virtute, să nu cred că a crede înseamnă a mărturisi drept. Ci să trec de etapa aceasta și să iubesc viețuirea sau cultivarea virtuților. Dacă luăm fraza aceasta din Isaac Sirul, am putea să ne întrebăm și să ne testăm propria credință după setea cu care cultivăm virtuți. Fiecare om ar trebui să aibă, potrivit literaturii filocalice, virtuți pe care să le cultive. Nu toate, că n-are cum să le cultive pe toate, că sunt multe. Unul cultivă tăcerea, unul cultivă ascultarea, unul cultivă blândețea. Dar eu pot să mă evaluez pe mine, repede, în calitatea vieții mele spirituale, dacă eu am pe tabla minții mele una sau două virtuți în fiecare zi, pe care eu le lucrez tainic. Și când văd o carte despre tăcere, mă duc să citesc despre tăcere, că e virtutea pe care eu o cultiv și o iubesc. Și aud un părinte care stă în o nu știu ce mănăstire și vorbește puțin și mă duc acolo. De ce? Ca să învăț de la el cum se tace. Că eu am descoperit că asta e virtutea care îmi stă bine. Și mă simt bine în ea. Și îi place lui Dumnezeu așa. Sau virtutea blândeții. O cultiv și mă uit la oamenii care sunt blânzi și fur de la ei. Și caut texte în Scriptură în care mi se vorbește despre asta. Și știu și mi-amintesc, Mântuitorul a spus, învățați de la mine că sunt blând și smerit cu inima. Și cuvintele astea mă ating mai tare decât altele. Și eu sunt deja cu virtutea asta în lucru. Câți dintre noi lucrează virtuțile? Că așa ne putem da seama de autenticitatea vieții credinței. Cu o viață în credință, fără viață interioară, nu e o credință autentică. Înțelegeți? Deci, cumva, este o povară și, în același timp, povara aceasta a punerii la dispoziția lui Dumnezeu mă împinge încet să ajung să descoper că credința nu este doar a-mi pune viața la dispoziția cuiva, ci a mă îndrăgosti de lucrarea aceasta interioară sau lăuntrică care vine după ce am lepădat lumea sensibilă. Trebuie să lepăd lumea, să fac loc în mine și să încep să lucrez înăuntrul meu cu puterile acestea sufletești care altminteri sau înainte erau folosite pentru a trebălui prin lumea celor sensibile și pentru a reuși să escaladez social, ierarhia, puterii în comunitatea în care sunt, etc., etc. În fine, cultivarea virtuților ar fi deci un rod extraordinar și dacă ar fi să ne oprim aici,
Poate că sunt multe spiritualități străine de creștinism care cultivă și ele virtuțile. Nu sunt yoghini care fac și ei yoga și sunt și ei foarte calmi, sunt foarte liniștiți. Și ar putea cineva să spună că virtuți sunt și în altele. E adevărat, dar există un rod pe care credința creștină mi-l dă și pe care nu-l găsesc nicăieri în celelalte și care dă autenticitatea credinței până la urmă. Însăși viața lui Dumnezeu, care mi se împărtășește mie în biserică, prin Sfintele Taine. Și aici este rodul plenar, pentru că ce primesc din credință, din experiența credinței în biserică, este puterea de a iubi. Dacă iau credința ca viață, dacă iau credința doar ca mărturisire și nu cultiv virtuțile, voi ajunge cu greu la iubirea pentru ceilalți. Dar dacă încep să înțeleg că credința înseamnă viețuire interioară și cultivarea virtuților și a crede înseamnă mai mult decât a mărturisi drept, a crede înseamnă a viețui și a-L căuta pe Dumnezeu și a ne pune la dispoziția Lui interior, cu toate ale mele, a-L admira pe El, a fi uimit de faptele Lui, dacă fac lucrurile acestea, încet descoper cum credința în Dumnezeu și dragostea Lui pentru mine mă face în sfârșit capabil să-i pot iubi pe ceilalți. Cu adevărat. Să-i iubesc fără să-i judec. Să-i iubesc fără să-i constrâng. Să-i iubesc fără să le fac bine cu forța. Las că-ți zic eu vreo 2, 3 și o să vezi cum te îndrept. Sau las că-ți arăt eu ție. O să-ți arăt, o să-ți folosească. Las că e bine că ți-a întâmplat așa. Așa-ți trebuia. Ca să te îndrepți. Asta nu e iubire. Iubirea este neagresivă. Iubirea nu caută alesare. Nu caută alesare. Ea este jertfă și atât. Nu cere nimic. Așteaptă, se bucură-te, dar nu solicită prin constrângere. Lucrul acesta îl găsim foarte mult în Sfânta Scriptură în mod volat. La întâlnirea Mântuitorului cu tânărul bogat, când acela aleargă la picioarele Mântuitorului, în Sfânta Evanghelia lui Marcu găsim, cade la picioarele Mântuitorului. Spune, învățătorile bune, cum să facă să dobândesc viața veșnică? Cine aleargă așa la după cineva și cade în genunchi și îl întreabă, înseamnă că chiar e preocupat de asta. Și după ce Mântuitorul îi spune ce trebuie să facă, acela se ridică și pleacă întristat la casa lui. Și Mântuitorul nu-l constrânge cu nimic. Omul care crede, omul desăvârșit, nu constrânge pe cineva. Credința bisericii nu cheamă prin constrângere pe cineva. Uitați ce spune Părintele Dumitru Stăniloae. În cartea aceasta mică, dogmatică, vorbită, un dialog cu un preot, Marc Antoine Costa de Boregar. Este o taină negrăită care mă depășește. Și totuși, fapt este că Fiul lui Dumnezeu a venit în timp, asumându-și de bunăvoie nevoia de mine, arătându-și nevoia de mine. El vrea ca eu să-L iubesc. Ceea ce ne dă Dumnezeu n-ar fi desăvârșit dacă numai El ne-ar iubi. Dacă n-ar avea nevoie de iubirea noastră. În aceasta stă lepădarea de sine a lui Dumnezeu, în faptul de a fi acceptat, să aibă nevoie de noi. În aceasta se manifestă valoarea negrăită și veșnică pe care o a pus-o Dumnezeu în noi. El s-a făcut pe sine dependent de noi. S-a pus în nevoie. S-a înfățișat ca un cerșetor dependent de milostivirea mea. S-a pus în situația de a se bucura de iubirea mea și de a suferi pentru indulgența mea. Taina crucii lui Hristos se poate exprima ca taină a iubirii ignorate sau chiar respinse. Dar în această respingere, iubirea se verifică încă o dată mai mult în gratuitatea ei absolută. Căci acest lucru presupune o suferință care ea însăși este și un semn de măreție al iubirii. Cum să știi dacă iubești cu adevărat pe cineva, dacă nu ai suferit pentru el? Câte vreme n-am suferit pentru tine, cum aș îndrăzni să spun că te iubesc? De fapt, unde intervine suferința? Intervine suferința în aceea că astăzi îți fac bine și tu nu-mi răspunzi. Mâine îți fac bine și tu nu-mi răspunzi. Poi mâine îți fac bine și tu nu-mi răspunzi. Și pe mine mă face să sufăr faptul că nu-mi răspunzi. Nu mă face să sufăr pentru că este nedrept.
eu îți fac bine și tu îmi faci rău. Mă face să sufăr văzându-te că nu primești binele meu și nu ești încă în bine. Dar asta nu mă oprește să continui să fac bine. A fi bun e păgubos, dar e semn al iubirii autentice. Nu e drept să fim buni, dar e semnul iubirii autentice. Și ce încheie aici, Părinte? De ce spun încheie? Biserica stă pe iubirea răstignită. Ea stă pe iubirea lui Dumnezeu care se dăruie total, dăruire de sine care suferă chiar și respingere. Această iubire este o formă de a se dărui retrăgându-se. Formă care respectă total libertatea celuilalt. A te dărui fără să te impui. Iată slujirea. A-i ajuta pe oameni, a te ruga pentru oameni, a le salva viața, dar fără a le supune libertatea, fără a-i lipsi de libertatea lor. Iată responsabilitatea, fiindcă omul nu poate crește decât dacă este liber. Puterea pe care o dă credința este aceea de a iubi cu iubirea aceasta nebună, nefolositoare, care nu dă rezultate. E o bunătate care nu dă rezultate. Și nu este interesată de eficacitate pe termen lung sau pe termen scurt, de rezultate de un anumit fel. Nu este o bunătate ab initio, din start, din oficiu, orice s-ar întâmpla. Și nu e o poezie. Vă rog să vă gândiți la cuvintele care sunt foarte grele și cu asta încheie. Sunt cele mai grele, probabil, din Evanghelie. Binecuvântați pe cei ce vă blestemă, faceți bine celor ce vă fac rău, rugați-vă pentru cei ce vă vatămă. N-a zis o singură dată, a zis de 3 ori, una după alta. Oamenilor cărora îmi fac rău, eu nu pot să... Oamenii care îmi fac rău nu pot să primească de la mine decât bine. În creștinismul autentic, nu poate cineva să fie în opozabilitate cu omul lui Dumnezeu. Biserica nu poate intra în opoziție cu cineva. Un creștin nu poate fi în opoziție cu cineva. Să fie împotriva cuiva. Nu are cum să fie împotriva cuiva dacă eu trebuie să binecuvântez pe cei ce mă blestemă, să fac bine celor ce îmi fac rău și să mă rog pentru cei ce mă vatămă. Eu sunt doar cu brațele deschise. Eu n-am cum să am altă postură. Asta este o iubire foarte împovărătoare, este neomenească, dar ea poate fi trăită atunci când cineva trăiește adevărul de credință și este sub această putere tainică a lui Dumnezeu care lucrează și care dă omului o putere ieșită din comun. Repet, cele 3 mari poveri ale credinței, a crede necrezutul, a crede imposibilul, în pofida tuturor dovezilor experimentale și a experiențelor omenești pe care le avem la dispoziție. Adevărul de credință este fără precedent și fără succesor. Nu va fi ceva atât de mare în lumea aceasta care să ne se ceară să cred și să fie ușor de crezut. Al doilea lucru care împovărează credința este să trăiesc o viață conectat cu totul la ceea ce cred. Asta înseamnă să mă las ocupat de Dumnezeu. Ceea ce este foarte dificil, pentru că noi am descoperit de vreo 4 decenii autonomia, iar societatea de consum consolidează această libertate a omului prin alegeri succesive tot mai dese. Și a treia chestiune care este împovărătoare este însă și iubirea. Această iubire față de Dumnezeu și iubire față de semeni, care înseamnă o participație totală a ființei mele la proiectul vieții spirituale și a fi bun fără a primi vreo recompensă, în pofida nedreptăților, a continua să fiu bun cu ceilalți, chiar dacă este foarte păgubos pentru mine. Lucrurile acestea sunt împovărătoare, dar pentru cineva care trăiește realitatea credinței și se înfrupte din puterea pe care Dumnezeu o dă celor care vor să interiorizeze viața credinței, atunci vor apărea roadele și printre roade am încercat să vă conving de faptul că un rod important al credinței în Hristos și un mod de a resimți această viața credinței în Hristos în biserică, prin practicile obișnuite ale vieții, ar fi această putință de a cultiva virtuțile, de a fi în consonanță cu viața interioară în raport cu tot ceea ce cred și a putea iubi
în ultimă instanță, pe Dumnezeu și pe oameni, înfructându-ne până la urmă din ceea ce credința ne dă în mod special și în mod excepțional, adică viața în Hristos, care este viața veșnică. Pentru că virtuți mai pot cultiva prin tot felul de tehnici, de respirații, de nu știu ce, poate ajung la o anumită blândețe, mai întemperez mânia, dar viața veșnică nu o iau din aceste practici. Viața veșnică mi-o dă cine a trecut de moarte și are viața veșnică, adică Dumnezeu. De asta, cumva, creștinismul este adevărul de plin. Pentru că nu oferă doar un sens existenței, o interpretare, sau oferă însăși viața veșnică, care le alimentează cu toate celelalte. Mulțumesc! Mulțumim foarte mult Părintelui Profesor, care, iată, ne-a făcut o imagine a credinței asemenea unei trandafiri, care te poate înțepa, chiar dacă te poți feri de țepii lui, dar în cele din urmă ajungem la floarea lui, care este, cred că, cea mai frumoasă, și parfumul lui, care probabil este tot cel mai frumos. Ținând cont că bucurie este doar cu Hristos, care a biruit răul și moartea, ne dăm seama că numai cu El putem să trăim firește, normal, și așa cum foarte frumos Părintele a arătat, credința este o povară pentru început, dar după ce descoperim gustul, adevărul, valoarea și mai ales efectul trăirii ei, ea devine o mare bucurie. În sensul acesta, iată, Părintele încheie prima parte a întâlnirii de astăzi. Acum, un grup de tineri din Asociația Tinerilor Ortodoxi Vaslui vor cânta un cântec sau două, în timp ce alții vor culege de la dumneavoastră întrebări. Vi s-a dat câte o hârtiuță și un pix acolo, să puneți o întrebare care vă frământă, sau două, sau trei, la care rugăm pe Părintele ca, după ce vor termina tinerii de cântat, să răspundă și la acestea. Deci, iată, la aceasta ne cheamă Biserica pe toți. Și n-am spus că vă cheamă. Ne cheamă pe toți, începând cu mine. Adresez această chemare, să fim buni, să fim ascultători de Dumnezeu, ca să depășim povara credinței, ca să ajungem mai repede la bucuria și la rodul credinței. Spovedania, Sfânta Împărtășanie, liturghia sunt cele care ne ajută astfel încât ceea ce la om este cu neputință, este la Dumnezeu cu putință și lucrurile încep să se rezolve mult mai repede după ce ne spovedim, ne informăm despre biserică, despre credință, despre Dumnezeu și în cele din urmă vine și bucuria întâlnirii cu Dumnezeu. Îi rugăm pe tineri să ne prezinte un cântec al lor sau două al ei, după care așteptăm întrebările. Now
și spre rog dacă mergeau, din coconii și alegeau, pe cel mare și frumos, și îl puneau pe scaunul jos, și când spada le mergea, capul iute redresa, râncogranul greofta. Doamne, fie voia Ta! Sultanul se minuna și cu milă îi grăia. Patru fii tu ai avut, din ei trei ți ai pierdut, numai unul ți-a rămas. Cu zile de vrei să las. Lasă legea creștinească și te dă legea dulceasă. Din prohorul se încânta, gealații înainta, și pe blândul copilaș, le-a purtat de îngeraș, la pământ îl arunca, și zilele ridica, râncogranul greofta, și din suflet cuvânta. Doamne, fie voia Ta! Apoi el se întuneca, inima se despica, pe copii se arunca, îi bocea, îi săruta, și turbând apoi striga. Alele când mai păgâni, ale-i mai fecioare mâini, patru fii am avut, pe toți patru i-ați pierdut. Dar Domnul Dumnezeu să fie pe gândul meu, să vă ștergeți pe pământ, cum se șterg norile vânt, să n-aveți loc de îngropat, nici copii nesărutat. Turcii cruni se oțeleau și pe dânsul tăbărau și zilele ridicau. Câintul va slujnița rea, de-ați mâncat și carnea mea, să știți că a murit creștin, râncogranul Constantin.
tinerilor care, iată, au venit cu un cântec, așa, pe lângă cele spuse. Mulțumim foarte mult Părintelui Tănase Marian, care se ocupă, se îngrijește ca lucrurile acestea să poată fi expuse aici în public. Și, în același timp, adresăm invitația și altor tineri, chiar dacă nu sunt foarte mulți aici, prin dumneavoastră, să vină, să ia parte, să se integreze în grupul acestor tineri, care, iată, îi vedeți, sunt tineri la 17, 18, 15 ani și nu se plâng de faptul că nu-și pot trăi bucuria vârstei dacă merg la slujbă, la biserică, chiar cântă, ei cântă în cor duminica la slujbă, se întâlnesc, discută, se distrează, deci se poartă firesc, normal, așa cum Părintele spunea cu puțin timp în urmă. Deci vă rugăm foarte mult să-i trimiteți pe tinerii pe care îi aveți acasă, în familie, la biserică duminica, să intre în grupul acesta de tineri care, iată, vor să arate faptul că biserica nu vine cu niște lucruri care fură bucuria vieții omului, ci biserica și învățătura bisericii sunt cele care îl ajută pe om să se bucure mult mai mult sau de plin, dacă putem spune, în lumea aceasta, de viața lui și de ceea ce înseamnă omul. Acum rugăm foarte mult pe Părintele ca să ne răspundă la întrebările dumneavoastră. Dar până atunci doresc să mulțumesc domnului primar care ne-a pus pentru seara aceasta la dispoziție clădirea Teatrului de Vară, dar din cauza vremii am venit aici, nu este rău nici aici. Și mulțumim foarte mult că se implică și în ceea ce înseamnă bunul mers al bisericii. Parcă de la un timp la altul se vede o implicare mai mult și în viața noastră a celor care ne străduim să arătăm imaginea bisericii. Mulțumim tuturor celor care sunteți prezenți, celor care au vrut să vină, dar n-au fost, n-au ajuns până acum și sperăm să ne mai putem întâlni și de acum încolo cu alte ocazii de genul acesta. O să vă spună Părintele, o să vă facă Părintele, după ce răspunde la întrebările acestea, sau dacă dorește chiar și acum, o prezentare a unei cărți, a cărui autor dânsul este, pe care o puteți cumpăra de acolo. Părintele poate să vă pună și un mesaj acolo pe carte, dacă mai este timp după aceea. Este o carte, Ești ceea ce trăiești, câteva date recente din neuroștiințe și experiențele duhovnicești ale filocaliei. Astăzi există tot mai multe rezultate care arată cât de apropiată este spiritualitatea și viața creștină de recomandările care vin dinspre medicină. Și sunt multe constatări pe care oamenii duhovnicești le-au făcut de-a lungul timpului în filocalie și care astăzi sunt verificate experimental de medicină, de neuroștiințe, de psihoimunologie, așa mai departe. Și sunt articole publicate în ziarul Lumina al Patriarhiei Române, dar colecția respectivă de articole a fost organizată sub forma unei cărți și studiile care sunt invocate aici sunt recente, jurnale de specialitate din medicină și texte din filocalie. Cartea costă 15 lei, o găsiți la ieșire, e trimisă chiar astăzi de la tipografia din București. Postfața e semnată de un specialist, Ovidiu Alexandru Băjenaru, Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila, care este specialist în neurologie, în neuroștiințe clinice. Cei care sunt interesați de filocalie sau de datele științifice